I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. Rei, unde mergi? Ce se întâmplă aici? Acolo e intrarea, trebuie să arătăm biletul. I have never felt home till you entered my door, and from that moment I knew that a home is whatever you choose. That's the thing about you. Ei merg să se dea în trenulețul ăsta mititeluț care vine acum. Când trebuie să aștepte acolo așa la rând. Și apoi sunt acolo aviona și o bărcuță în zona în care suntem noi aici. Oricum locul e super mare, deci poți să stai o zi întreagă și tot nu te dai în toate astea. Ce muzică frumoasă le-a pus Andrei și Rei stau acolo. Al doilea. Scumpile mari. Cum a fost, puiuțule? Parcă mai vrei o tură. Așteptăm să luăm mâncare. Tatiții flămând. Ștefănuț cască. Mami stă pe bancă. Iar Raimondel stă cu o mașinuță acolo, să uit la oameni. Acolo, la copii. Hai să deschidem al lui Raimondel. Prima dată. Lui am luat ceva vegetabil. Cum se uite, dragul. Și tu ce ți-ai luat? Dragul ăsta mic stă aici. Tu ți-ai luat piept de pui, da? Dragotea, ne-am dat în primul trenuleț și ne-am oprit aici, lângă avionul ăsta, să păpăm. Și apoi să prindem puteri să mergem mai departe. Albina, mami! Bâz, bâz! Albinuța albinuțelor! Uite, bâz, bâz! Vorba lui Rei, bâz, bâz! Eu am fugit de ea. Am stat o grămadă aici. Ne-am relaxat. Mergem mai departe. Ne mai dăm o dată în trenulețul ăsta, că-i place. Just one kiss, 'cause here in your
terminat. Da, s-a terminat. Da. Las că cresc eu mare și mă duc și eu și mă dau. Cresc eu mare și mă duc și eu și mă dau. Da. Gâgâ. Gâgâ. Asta Motanu, cum a fost? Fratele lui o râs de el. O râs de s-o prăbădit. Râdea cu poftă. Andrei s-a dus sus, e acolo sus, urcă cu rei, ca să se dea pe acest topogan. E așa, te dai cu niște saci. Și e alunecă super interesant. Frumos, Lumani! Îi place de nu mai poate! Aici stăm! Stăm de ceva timp pentru că nu mai poate de încântat. Uite, fugi deja! Pe scări! Nici nu mă mai vede! Fugi direct! Aici stăm, la topoganul ăsta! Așteptăm să ne dăm în trenulețul acesta. Numai că-i măsoară. Nu, lasă că-i micuț. Am presimțit că nu-l va lăsa în ăla. Că așa am pățit și anul trecut. Nu-l va lăsa în trenuleț. Să fii mai mare, da, să stai. Cred că 5-6 ani. Îl dăm în carusel și mergem la Splash Park și la animăluțe să le vadă. Ha! Aici e o zonă în care să te plimbi, pur și simplu. După ce la început sunt toate alea. Carusel, trenulețe, avionașe și așa mai departe. Aici, în partea asta, la altă de grădină, sunt animăluțe. Și te plimbi. Vom intra într-un loc. Wow! Câte sunt aici, puiuțele! Ce faine sunt astea, mi-ar plăcea și mie. Aici. Ce frumos e lacul ăsta. Te dai așa cu barca. Exact ca lor cu Lipița. Numai că noi cu Raimondel suntem prea mici, la fel nu ne putem da nici aici. Super tare, nu? Acesta este Splash Park-ul, topogane. Să dau aici copiii, le place de numai. Eram sigură că e aglomerat, Andrei. Și așa, roată, părinții stau pe șezlonguri, mese, plin. S-o speriat ăsta micu. S-o speriat și rei? Nu.
să dau copiii prin toboganurile astea și fericiți. Ne mai aruncă apă foarte tare. Partea aceasta de clip, eu inițial am lăsat-o așa naturală, era în grădina aceasta botanică muzică, ceva spaniolă, ceva foarte, foarte frumoasă și relaxantă. Eu am pus clipul pe YouTube așa, lăsând natural, pentru că noi povesteam, vorbeam cu acea muzică, realitatea, da, e mult, mult mai frumos, dar imediat am și primit acum dimineață e-mail de la YouTube, precum am luat claim și, na, e muzica unui cântăreț și nu am putut lăsa din acest motiv. M-am reîntors la editat, îl șterg pe acela care l-am pus inițial, voi repune acum. Cum vorbesc eu, vă arăt doar imaginele și, din păcate, nu pot să las realitatea care era mult mai drăguță, cum vorbeam noi aici, arătam peștișorii, după care fluturașii, o grădină plină cu fluturi așa mari și tare drăgălași. Acesta avea o problemă și am încercat eu cu Andrei să îl ajutăm. Nu cred că mai putea să zboare. După care, da, cum ne-am plimbat printre floricele, aceste plante în grădina botanică. Ei bine, da, nu pot să las realitatea, asta vreau să zic, reeditez din nou și nu are nimic. Am explicat așa puțin și voi pune puțină muzică. Aceasta a fost o zi alături de noi. Plecăm acasă. Găinușile astea de la intrare, Raimondel și tati, eu și Ștefănuț. Vă mulțumim că ați stat alături de noi și să ne vedem cu bine și următoarea dată. Vă pupăm, pe curând, pa, pa!